Crăciunul se apropie, iar întregul oraș este învăluit de magie. Afară ninge blând cu fulgi mari de zăpadă, transformând totul într-un adevărat tărâm de poveste. În case, toți copiii se pregătesc de sosirea moșului. Plin de emoție și nerăbdare, decorează bradul alături de familie. În același timp, undeva departe, moșul muncește de zor în atelierul său, citește cu atenție fiecare scrisoare primită și se asigură că toate cadourile sunt pregătite pentru copiii ascultători și cuminți. Nu uita, Crăciunul aduce cu el nu doar cadouri, ci și amintiri care vor rămâne în suflete pentru totdeauna. Așa, cine e aici? Aha, să vedem. Gata, suntem pregătiți. Am sortat totul. În partea stângă sunt scrisorile celor care s-au comportat bine, iar în dreapta, a celor care s-au comportat rău. Victor! Salut! Fii atentă! Uite cine a venit în vizită la noi! Dragul meu, bine ai venit în casa lui Moș Crăciun! Sigur ai fost cu minte din moment ce te afli aici, alături de noi, în atelierul moșului. Iar asta vom verifica acum. Și dacă ai ascultat de cei dragi și ai ajutat, vei vedea în curând ce cadou minunat te așteaptă. Moșule, Buran s-a întors! Tocmai am întâlnit o veveriță. Ea mi-a cerut alune pentru Crăciun, căci afară totul este acoperit de zăpadă. În cartea mea magică sunt adunate cele mai interesante povești din întreaga lume. Vrei să-ți povestesc despre Buran? Uite aici. Cu mult timp în urmă, am găsit în pădure un cățeluș tremurând. Afară începuse viscolul și bătea vântul tare. De aceea, pe cățeluș l-am numit Buran, ceea ce înseamnă viscol puternic. Cățelușul era foarte mic, nu mai mare decât o palmă. L-am luat acasă, l-am încălzit, l-am hrănit și a crescut mare și puternic. Un adevărat prieten devotat. Buran înțelege limbajul tuturor animalelor și păsărilor. Este întotdeauna gata să-și ajute prietenii și este loial și sincer lui Moș Crăciun. Sunt bucuros să-i ajut pe toți. Moșul i-a confecționat lui Buran un colier special, care permite înțelegerea a ceea ce spune. Ți-a plăcut povestea despre Buran? În carte sunt adunate multe povești. De exemplu aceasta, o vei recunoaște imediat. Dincolo de pădurile întunecate, dincolo de munții înalți, trăiește un băiat înțelept și bun. Aha! Are o familie minunată și unită. Așa, aha. Are prieteni minunați. Cu ei nu îi este frică să meargă chiar și în pădurea întunecată. Aha. Un adevărat aventurier. A vizitat multe locuri. Aha. Are o ținută minunată, pur și simplu splendid. Ai ghicit despre cine e vorba? Da, da. Victor, ești foarte deștept, înveți atât de bine. Aceste cunoștințe îți vor fi de mare ajutor în viață. Când vei crește, vei putea deveni ce-ți dorești tu. Sunt mândru de tine. Ce se întâmplă? Uitați, ghirlandele s-au stins. Ai, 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 ai,
Să vedem. Ia uite, mașina de cadouri s-a oprit. Nu e de bine. Un sunet suspect. Bă, acolo! Bravo! Condune, Buran! Oh, cine e acolo ascuns? Arată-te! Oh, moșule, mi-e așa frică! Au, ascultă-te după mine! Nu-ți fie frică! Bastonule, cu lumina ta strălucitoare, luminează-mi drumul! Nu este nimic acolo. Acele sunt ghirlandele de pe masa mea de lucru și eu, bătrân, am uitat de ele. La această masă am făcut zgarda magică a lui Buran. Uite care era problema! Acum totul e în regulă. Dar de ce a început să funcționeze deodată? Aparatul se activează doar atunci când este nevoie de el. Cred că știu de ce a început să funcționeze. Mă întorc imediat. Dar unde a plecat? Nu a spus nimic. Pentru ce am făcut zgarde? Iar dimineața nu uita ce gura. Ei bine, acum totul funcționează ca înainte. Micul meu ajutor, uite! Toate scrisorile s-au amestecat. Ai, toate scrisorile s-au amestecat. Unde este scrisoarea ta? Ah, uite aici! Da. Îți mulțumesc pentru scrisoare. Aha. Ce interesant! Ai venit repede! Buran, unde spuneai că ai plecat? Uite cine a venit la noi! Aceștia sunt prietenii mei. Ei erau prin zonă și i-am invitat să sărbătorim Crăciunul împreună. Ce purceluș drăgălaș! El este aproape adult. Este mini-porcușorul. Micuțule, nu-ți fie frică! Intră înăuntru! De mult voiam să întreb. Nu cumva sunteți rude? Doar am întrebat. Ce s-a întâmplat? De ce sunt scrisori pe A jos? venit viscolul de afară. Toate scrisorile le-a amestecat. Nu am deloc timp să le așez din nou la locul lor. Deci cum să aflu eu cine a fost cu minte anul acesta? Nu te îngrijora. Te voi ajuta. Toate animalele din lume sunt prietenii mei. Hai să le întrebăm. Vin imediat. Mulțumesc, Buran. Vom rezolva asta imediat. Spune-mi și mie cum s-a comportat oaspetele nostru. Voi afla imediat. Victor, toate animalele pe care le întâlnești sunt prietenii lui Buran, și pisicile din curte și păsările din copaci te urmăresc cu atenție. Ai grijă de ele și nu le supăra niciodată. Buran, ce zic prietenii tăi? Spune-mi tot adevărul. Mi-au spus că s-a comportat foarte bine în acest an. Ce minunat ești! Prietenii lui Buran sunt foarte atenți cu copiii.
Și dacă ei au spus că te-ai comportat bine în acest an, atunci nu trebuie să mă îngrijorez deloc. Sunt sigur că și anul viitor vei fi un exemplu pentru toți. Promiți că îl vei bucura pe Moș Crăciun. Victor, ascultă-ți părinții întotdeauna. Așa e, cel mai corect. Ai reținut? Bravo! Urmează sfatul meu și vei vedea că cei dragi vor fi foarte fericiți. Oh, mașina a făcut cadoul tău. Vrei să afli ce ți-am pregătit anul acesta? Acest cadou te va aștepta sub brad. Victor, sper că ți-a plăcut vizita la noi. Îți doresc un an nou magic. Vine Crăciunul, jocuri, distracție, întreaga familie împreună la masă. Iarna a venit. Multă iubire și înțelegere în noul an. Să se împlinească dorințele tale, să-i asculți pe cei dragi. Se pare că aparatul meu de lucru nu a pornit degeaba și pentru voi vor fi cadouri curând. Scurtă, e așa tare. Oh, ce frumos sunt. Oh, sunt așa de simpatic. Câte cadouri sunt aici? Cum reușește moșul să le livreze pe toate? Mini, porcușorule! Eu aș lebra cu mașina, doar că mi-e milă că mini-cadourile nu vor încăpea. Prietene, nu ai văzut morcovul pe aici? L-am lăsat undeva. Uitați-vă, sunt Moș Pag. Nu, sunt Moș Ham. Ham. Am o super idee. Hai să punem bradul pe jos. Așa, pe ce stă el? Băieți, Ei, pisica vrea să dărâme bradul. Iapure, nu lăsa! Ei bine, dacă ar fi vrut să punem morcovul pe jos, era altceva. Mai întâi trebuie să-l găsim. Nu aveam de gând să dărâm nimic. Am stat tot timpul pe masă. Puteam maxim să dărâm aceste scrisori. de fapt, nu e o idee rea. Numai nu scrisorile. Serios? Și el ce? Și tu ce? Te sun mai târziu. Un an nou fericit!